Tuturor, eu sunt Moby Games și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition. Așa, eu am construit un pod, dar nu l-am terminat. Trebuie să mai lucrez ceva la el ca să iasă bine, să-mi placă mai mult. Îmi spuneți dacă vă place și vouă. Nu l-am terminat încă. Trebuie să mă duc să mai tai niște bărci. Mi-am plantat aici vreo 10 copaci sunt aici. Nu, poate nu chiar 10, dar sunt câțiva. Ok. Se aud pe fundal niște vecini. Oh. Nu cred că se aude pe filmare. Abia mi se aude vocea pe filmare. Hai să oprim. Ok. S-a oprit ploaia, poate apare și un curcubeu. N-are cum să apară curcubeu în Minecraft. Mi-aș dori, ar fi fost super tare. Da, mă, să apară un curcubeu, deci asta ar fi genial, să apară un curcubeu. Și cine vrea să meargă la capătul curcubeului, să găsească o găleată, un spiriduș și găleata aia să fie numai gold, bă. Și diamante, bă, ce tare ar fi. Mamă, te scoate, nu? E o idee. Poate aude noci. Urmesc că nu mai e moci. Așa nu mai e moci la conducerea Minecraftului, e Mojang sau ceva companii de asta la Pocket Edition, habar n-am, dar Minecraftul ăsta pe calculator e Mojang, așa știu. Ok, hai că mai tăiem puțin, că nu îmi trebuie o grămadă. O să tai aici cât am nevoie. O să pice pe ăsta, nu contează, hai. Să mergem și să construim podul. Podul l-am făcut așa într-un mod simplu, ca să nu mă chinui așa mult. Am mai găsit ceva să îmbunătățesc la el. Așa e bine. O să trebuiască să facem. Stați să văd dacă luminozitate, nu e luminozitate, poate că de-aia nu se vedea prea bine. Ok, uitați ce frumos e. Mi-am băgat telefonul la încărcat și de-aia. N-am nevoie de asta. Am nevoie să fac asta puțin. Mi-a mai venit o idee. Vom face probabil, poate mă gândesc să fac o boltă din frunze peste. Așa. Ce ne trebuie? Trebuie să facem aici mult. Bețe. Și gard. Nu avem nevoie de atât de mult gard. Că nu cine știe ce construcție. Cred că îmi trebuie mai mult de 34 sau cât am aici. Dar nu trebuie mai mult decât tot lemnul pe care l-am. Ia, așa ar arăta ok. Cred că arată ok. Mai punem și aici. Punem unul aici. Aici. Și cred că lăsăm așa. Da, lăsăm așa. Mai îmi trebuie, hai să mai facem câteva gărdulețe. Hai, 29 ajung 100%. Acolo nu pot. Oh my god. Trebuie să fiu mai atent să nu le mai pun așa strâmb. Ok, punem și aici, și aici, și aici. Ok. Ok, cam atâta. Am fost și cu gardul. Nu cu episodul, că mai facem ceva în acest episod. Nu știu, să văd ce mai facem. Mai întâi să luăm toporul și să tăiem de aici.
trebuie să... Nu pot, ok, o să tăiem de pe pod, așa, mai întâi, hai să facem mai întâi niște de astea, niște torțe, să luminăm peste tot. Ok, unul aici, îl lăsăm și pe ăsta aici. Unul aici, unul aici, aici nu ajung, mai punem unul aici, unul aici, unul unde? Aici, nu mă deranja zombiule, tu n-ai ce să-mi faci mie, nu poți să mă mai lovești, poate înainte când eram un pic mai slab, acum sunt puternic. Construit un gard. Ok. Ok. Bun, am luminat și podul. Arată destul de bine. Doar că mai trebuie făcut ceva, o îmbunătățire. Cred că nu mai fac. Că îmi place și cu maro și cu alb. Vreau să pun bărci. Uitați unde. Pe aici. În blocurile astea două. What the fuck? De unde ați venit, mă? Guys. Pleacă-mă de aici. Ok. Ce mai facem? Credeam că acolo. Mai întâi. Deci facem ceva. Asta trebuie făcut neapărat. Aici nu putem face. Și ne culcăm. Și mergem într-un loc. Să facem câte ceva. Ia să vedem la cât a început filmarea, la și 25. N-au trecut decât 5 minute. Mai am eu timp. Ok, hai să ne facem armură. Că dacă explodează un creeper, să fim măcar un pic de tot echipați. O să am nevoie de sticky piston. Ok, un chestplate are nu, parcă o bucăți, da. Și ce ne mai trebuie? O foarfecă. Ok, deci facem aici un chestplate și o foarfecă. Perfect. Echipăm chestplate-ul și mergem. Deoarece vreau să fac ceva mai frumos, m-am gândit la o idee așa. Uitați, oh my god, s-au făcut toate, ce frumos arată. Ce frumos arată. Mai puțin una acolo la... dar arată frumos rău. Da, să ai așa o lume întreagă plină cu de-astea. Bine, m-am gândit să iau aproape din fiecare biome care găsesc să fac așa o bucățică. Biome cu pădure, adică 10 copaci de dark oak, 10 copaci de spruce, 10 copaci de oak normal, 10 copaci de, nu știu, ceva de genul. Și să vedem ce o să iasă. Acum vreau să fac, vreau să iau pentru pădurea de dark oak, că e chiar aici după munte. Am trecut de acel, uitați, acolo este pădurea, sărim aici. Apa e mică, e doar de asta. De fapt aici e mai încolo, parcă într-o parte e undeva, pe undeva e mai mare. Da, în fine, nu mai contează asta. Să luăm niște ciupercuțe, dar să le luăm așa în stare cum sunt ele. Cu foarfeca, cred că le pot lua, habar n-am. Așa, să nu le sparg și să primesc ciupercă, că nu vreau asta. Din nou am ceva lag. Ok, ciupercuța asta, hai. Tu, creeper, stai acolo. N-ai văzut nimic. Da, n-ai văzut nimic. Tu te mă că a văzut. Cum ai văzut, creepere? Pe mine nu mă interesează că ai făcut boom.
Ia, hai să luăm. Să luăm... primim ceva. Nu. Asta e nasol. Eu îmi doream să primesc așa cum sunt ele. Dar o să primesc când o să-mi iau ceva cu Silk Touch. Cred că o să-mi iau târnăcop cu Silk Touch și iau tot. De fapt, acum dau degeaba partea asta de pădure de dar. Dacă tot suntem aici, aș tăia un... Oh, nu îmi trebuie frunze. Oh, ce zonă frumoasă e aici. Niște dovleci. Am deja dovleci acasă. În fine. Hai să tăiem un copac și să așteptăm să pice ce trebuie să pice. Din nou n-am topor. Nu cred că o să mai am nevoie de alt topor. Copacul ăsta e destul de micuț. Cât are? 30 de bucăți, mai puțin 20. Sau dacă e, mai dau doar cu mâna. Da. Ok. Ce s-a întâmplat? Da, n-am putut urca. Ok, hai să luăm și ăsta. Bucățile astea două. Și acum să așteptăm să pice. Avem nevoie de 2 bucăți, nu mai mult. Avem deja una. Cred că 2. Ia, să vedem, să nu fi picat pe aici. Asta e destul de nasol. Mi-aș dori să mai pice una doar. Dar n-ajung. Ok. Mai întâi să găsim casa și după aia să fac outro-ul. Cel mai frumos outro. Deci punem aici 2 ca să nu picăm. Ok, așa. Ok, eu o să opresc filmarea aici, o să mai tai un copac de Dark Oak și un copac de Spruce. Eu am fost Moby Games și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!